Fân cu steluțe, nu? Cu siguranță nu. Dar cred că are cutii cum au și Mercedesurile, nu? Sau? Habar n-am. Drept, camera din spate nu îi așa... Asta din față, de exemplu. Asta din față, de exemplu. Deci, știi cum funcționează sistemul? Te documentezi și îmi spui și mie. Salutare, prieteni dragi, și bine ați venit pe canal. Astăzi avem o bijuterie de mașină, pentru că este prima mașină pe canalul acesta nouță. Mașina este proaspăt ieșită din fabrică și adusă aici ca să o filmăm și să vă arătăm și vouă. Dar despre mașina asta o să ne spune mai multe prietenul nostru David, pentru că mașina nu este a noastră, este a lui David, un prieten bun de-a meu, ce și-a cumpărat acum și-a achiziționat mașina asta acum recent și numai bine i-am spus, bă, dacă toți ai luat o mașină nouță, hai să o filmăm, pentru că, scurtă paranteză, mașina asta am văzut-o acum un an în urmă pe stradă și mi-a plăcut și mie așa, la prima impresie, știi? Așa că, hai David aici cu noi. Salut! Zi și tu un pic, de ce ți-ai luat mașina asta? De ce? Pentru că e nouă. El și-a luat mașina pentru că e nouă. Dar de ce ai ajuns la concluzia că ți-ai luat o mașină că e nouă? Pentru că am avut multe experiențe neplăcute în privința mașinilor, mai ales în ultimii ani, mai ales mașinile care sunt mai nouțe, second hand, sunt foarte proaste. El a avut o experiență mai nașpa, a avut o mașină destul de frumoasă, dar a avut o experiență urâtă și de atunci cred că s-a nervat rău și a zis gata, nu mai vreau mașină second hand. Acum fiecare, vă dați seama, fiecare are ideea lui și fiecare face ce vrea cu banii lui. Poate el zice, bă, eu mai bine mi-iau o mașină nouă, că nu vreau să am stres, sau poate alții zic, bă, eu nu-mi permit, îmi iau o mașină second hand. De aia mulți spun, căutați pe Car Vertical, vedeți chestiile alea, dacă mașina are kilometri, dați înapoi în alta. El nu a vrut să caute pe Car Vertical sau să aibă probleme, așa că și-a luat mașina asta nouă. De ce ai ajuns tu de la, pot să spun ce mașină ai avut, nu? Da. Au avut un Audi Q7 și după aia un Range Rover. Un Range Rover. Și cum ai ajuns tu de la Range Rover și de la Q7 la Arcana? Poveste lungă, dar și scurtă, printre altele. Q7 a fost mașina de suflet, aia a fost cea mai bună mașină care am avut-o. Dar anii trec și kilometri vin. După aia, de șmecheri ce am fost, hai că trecem la Range Rover, eu nu mă las. Până am dat de Range Rover și am dat și de probleme. Țeapă. Se spune, știți și voi foarte bine că Range Rover au probleme la motor. După 100.000 km toți spun că motorul pică. Praf. Și m-am enervat. Deci am anulat toate pe ea numai ca să meargă. Am pus-o de vânzare și ceau, nu mai m-a interesat. După aia, când m-am uitat pe internet, bun, ce luăm? Q5, Q7, bă, nu prea. După aia m-am gândit, bă, ce mai bună variantă ar fi garanție. Ce am găsit? Renault Arcana cu 5 ani garanție, la preț ok. Cât te da pe mașină, dacă se poate spune? Normal nu spunem la sfârșit, dar acum, ca să o faceți pe voi mai curios, cât te-a dat tu pe mașina asta nouă? Nouță, mașina asta e undeva la 45.000 de euro. Oh my god! Ok, decent, pentru că eu am luat-o ca și un Volkswagen de la Renault. Asta înseamnă mașină care a fost la reprezentanță ca să arate la oameni sau să... Cum a fost? Mașină monstră, să zicem așa. Ceva de genul, da. Ceva de genul. Exact. După aia mie mi-a plăcut, o avut acolo pe stoc și mi-a lăsat-o la 29.000 de euro. Păi așa, da, hai să mergem și noi să ne cumpărăm mașini noi la 29.000. Și când ai intrat în salonul de la Renault și ai văzut Renault ăsta, care parte sau ce te-a făcut pe tine să zici, bă, asta mi-a place și mi-o cumpăr? Hai că ți arăt. Hai să vedem acum. Cu curul. Mi-a plăcut curul, na. Bă, sincer, acum să vă zic și eu, partea asta, când vezi așa o mașină, îi pare futuristică și pare destul de modernă, din cauza că au stopurile care se opresc. Bine, eu dacă aș fi fost eu personal, aș fi pus ăsta mai jos și aș fi făcut linie continuă, dar... Uite-te, dacă te uiți așa, dacă acoperim logo-ul de Renault, te întreb, ce mașină ar fi asta? Seamănă un pic cu fundul de la GLE. Interesant, deci seamănă cu multe SUV coupe. Și o chestie că chiar motorul de la Renault e același motor de la Mercedes. Practic eu conduc un Mercedes. Da, un Mercedes cu altă emblemă, nu.
Oricum, un lucru ce acum am văzut că toate mașinile astea mai nou scot, mereu numele mașinii vine pus așa pe mijloc și cu litere mari, ca și la Volkswagen Arteon, și scrisul ăsta așa Arcana are un stil așa elegant. Și zici că spatele ți-a plăcut și după aia pun pariu că te-ai uitat și înăuntru să vezi dacă e ok, nu? Da, mi s-a părut foarte ok. Deci având în vedere, cum să zic, nu-i Q7. Dacă intri în o mașină ultramodernă, îți dai seama, ai efectul ăsta de wow. Și la asta oarecum e frumos, dar nu poți compara acum cu o mașină nemțească. Dar, cum puteți să vă uitați și voi, e destul de dotată. Dacă tot ai spus că îți place fundulețul mașinii, tu deschide tu portbagajul și spune-mi dacă crezi că ai destul de mult loc în spate. Da, nici mie nu mi-a venit să cred când am văzut o mașină coupe să aibă așa mult portbagaj. Uitați-vă și voi. Știți că eu mereu fac testul ăla și mă bag mereu în portbagaj să văd dacă încap eu. Aici nu o să mă bag pentru că e așa de curată mașina și frumoasă că parcă mi oarecum să intru în ea. Dar vă spun eu că dacă mă bag aici încap 100%, eu știu. Un lucru, dăm iară cu hate, nu are ăsta portbagaj automat, vedeți? Și voi n-are aici buton. No, dar nu ai vrut așa, nu ai spus că ai vrea să ai portbagaj automat. Ar fi fost super, numai având în vedere că n-am putut să aleg eu prea multe la mașina asta, am zis că hai cu un ghid. Are roată de rezervă, ceea ce în ziua de astăzi nu mai vedeți așa ceva. Uitați-vă și voi aici, să nu credeți că umblăm cu fofărlica. Are roată de rezervă și, ce mai important, am întrebat. Din ce an este mașina? 2023. 2023 și are roată de rezervă, vedeți? Trebuie să vă Arcana. Înainte să intrăm înăuntru și să vă mai arătăm, vreau să-l întreb pe David direct ce motorizare are și să vorbim un pic despre motorizare. Hai să mergem în față, numai bine ca să deschidem și capota. Spune-ne un pic, nu te-a făcut așa un pic să te gândești la început, ok, faină mașina pe afară, estetic foarte drăguță, modernă, nouă, dar motorul ăsta de 1.4 140 de căluți. De ce să luăm motor așa micuț? În primul rând, spre rușinea mea, că eu obișnuit de la 3 litri să ajung la 1.4, a fost așa un pic ciudat, până am făcut un probefat. Probefat înseamnă probă de condus. Și am zis că, nu-i puturoasă, mere. Chiar e ok. O să dăm și noi după un test drive. Eu nu am condus-o până acum, numai că știți că mie îmi place mereu să vă arăt reacția mea direct și n-am condus-o, dar de la el de acasă până aici o condus el și s-a văzut că a plecat așa un pic de pe loc și chiar a mers foarte bine. Eu am avut și un motor de 1.4 diesel ani în urmă și pot să zic că nu se compară cu așa ceva, deci e altă viață. Ultima întrebare înainte să continuăm înăuntru. Ce consum are motorul ăsta de 1.4 140 de cai? Pentru că acum voi o să vă întrebați, dar e motor mic cu mulți cai, 100% e forjat mai mult sau e tras mai mult și atunci consumă mai mult. Ce consum ai scos momentan? Având în vedere pentru un benzinar, are un consum între 6 și 7 litri. Wow! Nu-i consum excesiv să zici, foarte mult sau... E ok, nu consum mediu, normal. Pentru o benzină e foarte ok. Farurile sunt LED, dar aici au halogen. O chestie ce am văzut la foarte multe mașini, inclusiv mașina mea, a șasele meu are aceeași chestie. Are 3 lumini, să zicem așa, are xenon, LED și halogen normal de A7. Asta nu înțeleg de ce trebuie să strice producătorii mașinilor. Faci un far așa frumos, cu LED pe aici așa frumos. Matrix. Halogen aici, David spune că e mai ieftin. Apropo, mică paranteză. Suntem cu un sticul microfon pentru că al doilea microfon l-am rupt eu de vină. Am dat comandă să vină în curând săptămâna viitoare. Momentan trebuie să stăm așa. Liniile astea drăguțe și cred că totodată și pentru aerodinamica capotei, dar din păcate, dacă cumva, Doamne fer, se întâmplă și un mini accident, ceva foarte micuț, e foarte greu de reparat și se schimbă, nu se mai poate repara. Dar nu. Asta este botul mașinii. Pe lateral vreau să vă mai arăt ceva. Știți foarte bine că și eu sunt în căutare unei mașini să fie nici prea înaltă, pentru că eu nu sunt un om mare, dar nici micuță, că am deja din asta joasă. Și uitați-vă și voi ce fain arată. Uitați cât e ridicat aici, la garda, la sol. Uitați ce
nu intră palma, să zicem așa. Jantele foarte drăguțe, dați cezarului ce este de dat al cezarului. Îmi plac foarte mult jantele, unul la mână, culoarea, pentru că știți că mie îmi place negru lucios, deci sunt foarte faine, lucioase. Și cu asta roșie, ce cred că dacă nu greșesc se luminează un pic noaptea, sunt reflectoare, nu? Sau? Habar n-am. Poate tu știi mai multe ca mine, deci habar n-am. Nu-i mașina lui, nu știe așa ceva, nu. Dar, uite, o chestie care eu aș fi schimbat, pragul ăsta de plastic l-aș fi schimbat, n-aș fi pus plasticul ăsta negru aici. V-am spus că și la Audi Q3 îmi plac foarte mult cum arată, dar la toate Q3-urile aici așa le pune asta de plastic. Și nu știu, acum la mașina asta, da, culoarea mea închisă și nu prea se vede. Dacă era o culoare albă se vedea super urât. Și dacă tot e vorba de culoare, culoarea asta este punctul forte, mă rog, pis de rezistență la mașina asta. Din prima secundă când am văzut mașina asta și eu și Ioan am zis ce culoare frumoasă are mașina asta și chiar ce culoare îi se numește? Zanzibar Blue. Zanzibar Blue. Bă, nu știu că există așa ceva, Zanzibar Blue. Că cred că vă dați seama, Zanzibar Blue, când cineva spune Zanzibar Blue, îți vine în minte albastrul ăla din Zanzibar, oceanul albastru. Super frumos. Locurile din spate, ok, trebuie să spunem ce-i drept. Locurile din spate nu sunt nici foarte spațioase gen Q7, dar nu sunt nici foarte înghesuite. Uitați, el are aici o fetiță și are aici scaunelul, nu? Fetița câți ani are? 2 ani. Are 2 ani fetiță, deci să vă dați seama că oricum nu este foarte micuță și totuși încape aici destul de bine. Scaunele, vedeți și voi, sunt în piele perforată. Îs ventilate sau? Nu, simple. Ok, deci sunt doar simple. Dar oricum, vedeți și voi în spate că arată ok, minimalist. Avem aici două prize USB normal. Mă așteptam să aibă deja USB-C sau C la anul 2023. Dar oricum este foarte minimalist. Oh, da, tata, ai loc aici, frate. Da, scuze mă, unul la mână. E foarte moale. Și uitați aici, acum, bine, pentru un om vă spun de acum, dacă un om e mare și are 2 metri, nu are ce căuta să-și cumpere Arcana. Asta e logic, mi se pare la mintea cocoșului. Dar pentru un om normal, între 1,70 și 1,80, uitați-vă și voi aici ce fain să stă. Plafon negru, asta înseamnă că, David, o să poți să faci o investiție într-un viitor și să spui plafon cu steluțe, nu? Cu siguranță nu. Scaunul șoferului este, cred că, scaunul cel mai frumos din mașină, nu? Normal e Foarte comod. foarte comod. Scaune electrice, masaj în scaune? De data asta nu. Poate data viitoare. Ok, oricum văd că are aici încălzire în scaune, are mai multe dotări. Nu o să intrăm în multe detalii pentru că cred că orice om din ziua de astăzi știe orice buton. Ăsta e butonul, de exemplu, de încălzire în scaune. Știți și voi, n-are rost să vă mai repet. Start, stop, asta e clima, nu? Asta e MySense, programul cu care o să conduci. Ok, vedeți, am tras țeapă și eu că și eu m-am pierdut. Vedeți, și eu vă spun vouă ce. Așa. Aici sunt avariile și toate chestiile astea, cameră. Acum ce vreau eu să vă zic, în primul rând începe cu volanul. Volanul piele perforată și aici nu-i tăiat, dar nici rotund, e un între, așa, un mijloc. Volanul arată fain, mi-e place, cu padele pe volan, vedeți și voi aici. Carbon, folia aici de carbon, asta nu cred că oare e plastic cu carbon sau chiar e carbon? Eu cred că e, Nu știu ce să zic, nu știu, că e destul de lucios. Oricum nu e înfoliat de cineva, deci oricum asta e original, așa vine. Dar aspectul arată fain pentru că mașina asta are culorile negru, roșu, da, cam negru și roșu, deci are contrast fain. Ce pot să mai zic? Cutie automată în 7 trepte? 7 trepte. 7 trepte. Nu știu acum ce cutie are Renault, pentru că niciodată n-am filmat un Renault și niciodată m-am interesat despre Renault. Dar cred că are cutii cum au și Mercedesurile, nu? Sau? Habar n-am. Habar n-are, nici habar n-are, e bun, e ok. Ne-am găsit amândoi să prezentăm mașini. Exact. Da, ce pot să vă zic aici? SOS, lumini ambientale. Trebuie să puneți motorul. Da, că dacă nu merge, stai că băgăm numai așa. Pui piciorul pe frână. Hai, punem motorul. Așa, închidem ușa bine. Da, lumini ambientale simple, nimic wow, nimic touch, dar îs drăguțe. Dar știți că v-am spus și eu vouă ceva timp în urmă, mie îmi plac foarte, foarte mult mașinile astea moderne din cauza că sunt minimaliste. Sunt așa simpliste și îmi place, uitați aici.
cât loc este. Cup holdere, Wireless charge? așa, se poate încărca, oare merge să încarc eu iPhone-ul? 100%. Hai să vedem. Acum a pornit, perfect. Trebuie să dăm iară cu hate, știți foarte bine din vlogurile trecute, urăsc cup holderele care nu sunt acoperite, nu știu de ce, nu-mi plac să văd cup holderele neacoperite. De ce? Că ți intră praf în cola. Aia e problema, că dacă unul e ca și mine și nu curăță așa des mașina, să umple de praf, asta este. Cotiera iarăși, loc nu prea este așa mamă, stați, v-ați văzut? Mai fă o dată să vadă și ei. Uitați asta, ce chestie. Primul, Aici sunt pentru bani mulți, știi? aici pui aia banii, Aia grei. aia grei, că de-aia stă aici, știi, ca să nu plece jos. Aici bagi mărunții numai, vedeți? Ok, să recapitulăm un pic, loc este și nu este. Acum la piz de rezistanță, uitați aici, tablețoanca asta faină, cu tot touchscreen, uitați-vă și voi aici. Are cameră 360, uitați aici, cameră una alta, ok, poate trebuie să dăm ce-i drept, camera din spate nu îi așa... Asta din față, de exemplu. Asta din față, de exemplu. Camera nu este așa wow pe față, să vedem pe spate, să vedem pe spate. Ok. Nu, nici camera din spate. Ok, pentru ca să vezi în mare dacă nu dai de o mașină sau de un stâlp, e ok, dar poate calitatea imaginii ar fi putut și ei un pic să o facă un pic mai profi, fiind o mașină din 2023. Acum nu, s-au țigănit un pic la chestiile astea. Nu le putem avea pe toate. Lucru foarte important, lumini ambientale, se schimbă culoarea cum vrei tu. Clima au rămas tot aia manuală. Mie îmi place, sincer vă zic, părerea mea îmi place, pentru că știți la Golful ăla 7 ce am filmat și v-am arătat și vouă, avea toată clima și tot pe tabletă. Și eu în timp ce conduceam, trebuia tot să stau atent așa cu coada ochiului să apăs, să dau de climă și să tot apăs mai tare sau mai încet. Mi se părea, nu știu, nu reușeam să fiu concentrat. Așa, tu conduci și dacă ai 200 la oră, să nu mergeți cu 200 la oră, dar dacă aveți 200 la oră în Germania, nu mă pui așa mâna și nu mă întorci. Mai tare, mai încet, off, on. Mi se pare mai frumos. Display aici este digital, nimic analogic, se schimbă, vedeți, și culorile și în bază dacă conduci sport ai așa, dacă conduci în mod eco, îi așa verde, green, vedeți și voi. Dacă conduci pe modalitate normală, era albastră parcă, nu? Sau... Poți să o selectezi cum vrei tu. Da, era asta cu 2 ceasuri. Da, astea, culorile care sunt în bord și din ambiental. Vă dau și voi acum un POV, să vedeți și voi cum se vede de aici, de la șofer. Și ce să mai zic, decât să mai stăm pe gânduri, hai să mergem și noi să dăm un test drive. Punem acum centura, mă tot obișnuiesc în orice vlog și vă zic că este asta. Siguranța este pe primul loc. Folosiți mereu centura. Câte mers maxim cu ea sau încă nu te dus? În Germania, clar. În Germania, clar. Am încercat să mă duc până în România și n-am putut să mă duc 130 și așa aglomerat a fost. Dă-le încolo. Ok, primul lucru ce vă spun, volanul este super moale. Pedala de la frână nu mă pot obișnui cu ea, că e diferită de a mea, e mai moale. E mai interesant. Toată mașina per total e un pic mai altfel. Și volanul și accelerația e un pic mai diferit de... da. Dar poate și că e pe benzină, nu mai am avut benzină de mult timp. S-a mai schimbat între timp, destul de multe, dar dă-i în gură și vezi. Că vine o Renault. Renault. Ok, ce pot să spun? Miroasa nou înăuntru. Așa e faină, mă, n-ai ce să spui. Uitați aici cum se vede ceasul ăla, acolo sport. Foarte silențioasă mașina. În cameră, pe cameră nu o să se audă niciodată. Mașina este foarte silențioasă. Unul la mână este benzinară, în al doilea rând este nouă mașina și în al treilea rând este foarte bine sonorizată. Vorbeam acum cu David și am aflat, vedeți că nici eu n-am știut, mașina este mild hybrid. Da. Așa, și cum funcționează sistemul sau, mă rog, ce știi și tu, mă rog. Deci, știi cum funcționează sistemul? Te documentezi și îmi spui și mie. Face ceva, deci n-am baterie ca și la un hibrid care mă duc să o încarc, dar ajută la ceva, nu știu la ce. Uite, are acolo un bec când frânezi sau când lași din accelerație, probabil că acum nu se apară că n-ai viteză, câștigă ceva energie înapoi și
face și ceva cu frână, habar n-am să zic, dar te documentezi și zici la oameni. Interesant sistemul ăsta cu curentul ăsta. Acum vă dați seama, eu nu sunt fan electro, dar vrei, nu vrei, viitorul ăsta îi și trebuie să ne adaptăm încet, pentru că nimeni nu se facă după placul nostru. Dar măcar ăsta e un început bun, avem doar o mini încărcare. Dăm acum un 0-100, aici avem voie. Și așa că 3, 2, 1. Am putut rost. Oh my god! 100. Ok, deci am văzut cum e. Mașina trage, așa, gen, se vede că trage, Okay, te bagă un pic așa, un pic în spate, te lasă, dar nu are, se simte exact motorul ăla de la 1.4 la 2000 se simte diferența aia. Ea pornește, dar de pe loc, când pleci de pe loc, nu-i dă gazul la care trebuie. Ai. De pe loc. Nu știu dacă m-ați înțeles. Nu poți să-i faci un start din ăla, să turezi mașina și să pleci scârțim, pentru că nu-ți merge. Asta nu e făcută pentru așa ceva. Dar, în schimb, după ce trece de 30-40 la oră, îi dă gaz, îi dă blană. Uitați-vă și voi acum, dacă eu plec de pe loc mai tare, nu? Ea pleacă, dar uitați, nu urcă așa de repede ca și la altele mașini. Dar, mă scuzați, e un motor de 1.4 pentru familie și mi se pare, uitați aici iepurele. Prind el. E mai rapid iepurele decât Renault-ul tău. Trebuie să spunem ce-i drept, mașina trage ok, pentru unul care oricum merge numai în România sau la lucru sau foarte rar. Așa cu mașina, e mai mult ca suficient. Credeți-mă, noi am trecut de vârsta aia de 18-19 ani, unde vrem numai... Trecut, din păcate. Din păcate a trecut. Noi acum suntem la o anumită vârstă unde, știți și voi, când deja seara la ora 10 noi suntem în pat, ca să înțelegeți și voi despre ce este vorba. Poate tu. Da, și mă, acum și tu. Nu ne place confortul. Da. Da, nouă ne place mai mult confortul și încercăm și noi acum să vă arătăm și vouă și să vă convingem și pe voi că confortul este mai principal decât femeile. Sportul. Și tu ce vrei să comunici. Decât aia, da. Revenim cu partea finală. În mare, asta a fost și vlogul de astăzi. Mașina, în concluzie, pot să spun că e frumoasă, mi-o place. Chiar n-am uitat să vă zic și am uitat și lui să spun, apropo, să o stăpânești sănătos. Doamne ajută, fără evenimente urâte, serios, e frumoasă. Să ții de ea pentru că, nu știu, mie mi se pare o mașină super ok. 5 ani de zile o să țin. 5 ani de zile, stai că repet odată ce ai zis. 5 ani de zile o să țin. Ok. Sper să te țină măcar atâta, pentru că e Renault. Glumesc. Nu, mașina e frumoasă, ați văzut și voi, se conduce fain, merge fain. Estetic e foarte drăguță. Noi mulțumim oricum încă o dată lui David că a fost cu noi. Oricând. Dacă cumva vă interesează mai mult despre mașină, nu știu, detalii care noi nu le-am spus, scrieți în comentarii și o să vă răspund la toți. Vă mulțumim, dați un like și un subscribe și ne revedem la următorul. Salut! Cu asta vrem să încheiem partea de afară și de motorizare, să nu mai vă plictisem, să nu mai vă mai... Mergem înăuntru să vă arătăm ceva. În mare, băieți, fete, nu e fain așa.